Salutare toată lumea și bine regăsit la un episod de Minecraft. Azi jucăm Minecraft pe lumea noastră de survival. Și după cum vedeți am făcut niște zahăr, am luat niște ouă și am făcut 3 găleți pentru a face un tort. Am strâns și niște sugarcane, adică am strâns tot sugarcane-ul. Mai mulțit puțin vacile și oile, am pus și un drum pentru animale. 3, așa, bun. Și am putea să mergem să facem, cum se numește, să facem un tort. Și o să vă și arăt cum se face un tort, dacă nu știați. Vă trebuie 3 găleți de lapte, 3 ouă, că vă trebuie doar unul, și 3 sugar. Iar sugarul se face din sugarcane. Trebuie să-l puneți în inventar aici sus. Îl puneți așa. Și o să vă dea aici zahăr. Pur și simplu. Bun. Mergem la un crafting și facem cake. E așa? Ce ne trebuie? A, ne trebuie și uit. Niște grâu. Luăm de aici niște grâu. Facem un tort. Pac. Bun. Nu știu exact unde o să-l pun, dar o să-l am aici. O să-l pun și pe masă. Pac. Gata. Și dacă n-ați văzut în episodul anterior, am făcut rost de foarte mult iron. Foarte mult ați înțeles ideea? 17 bucăți și 17 diamante. De diamantele astea o să-mi fac un topor, dar n-am lemn. Iau de aici niște lemn, dar n-am lemn. Trebuie să mă iau și lemn, dar până atunci o să las toate blocurile care mă trebuie. Aici trebuie să-mi las ăsta, ăsta și ăsta. Și cam atâta. Ok, până așa, gata. Bun. Ne culcăm și de dimineață mergem să luăm niște lemn. Să scrieți în comentarii dacă mai vreți lipsa de cu Minecraft și să nu uitați să dați like și subscribe. Dacă vă abonați, nu trebuie să plătiți absolut nimic, e totul gratis. Și dacă nu vă place ceea ce fac, puteți să vă dezabonați oricând. Așa. Și mai târziu, tot astăzi, o să postez și un videoclip cu GTA. Să-mi dați și idei ce să fac. Mai mult îmi iau damage decât să iau mâncare aici, sincer. O să merg așa, că la parcurs. Dacă mor... Fac. Gata. Apa. Mai să-mi bag piciorul. Așa. Gata. Luăm copaci normali, nu i-a distrus deocamdată. Fac. Ajung deocamdată, dar o să iau mai mult ca să am. O să iau până mi se sparge toporul. Iau și de spus. Să-ți plantez înapoi cuieții care vor cădea. Fac. Gata. Îmi sparg și pe ăsta. Fac. Bun, am spart și pe ăsta. Tot. Sparge și pe ăsta. Și aștept să cadă niște cuieți. Să plantăm la loc. Da, bun. Sparg și pe ăsta. Așa. Cred că aș putea să fac un mecanism la astea, la berries, să nu mai înțepe atunci când le culeg. Și pot să fac și pentru grâu la fel. Un mecanism. Așa. Îi sparg și pe ăsta. Fac.
strâng cuieții, vreau căzut și plantez totul la loc. Așa deocamdată îmi trebuie. Aici unul, aici unul, mai unul, să luăm copac, să sparg și pe ăla imediat, aici, îi sparg și pe ăsta, fac, fac, așa, bun, sparg și pe ăsta, iau ăsta, plantez aici, m-a picat unul, fac aici, bun, mergem acasă, am mănânc puțin. Mă uit în sus ca să nu planteze din greșeală jocul. Nu vreau să plantez. S-ar putea, de fapt în episodul de astăzi, aș vrea să facem sub scări un subsol. Vreau să facem un subsol aici. Și acolo să ne ținem chesturile și toate cele. Bun. Ne facem toporul. Facem topor. Fac. Pun așa. Deocamdată cred că atâta o să-mi fac. De ăștia o să fac așa. Și pantaloni. Așa. Ce să mai fac? Nu vreau să folosesc foarte mult diamantele, dar trebuie să fac un chestplate. Fac. Așa. Și hai să fac și o lopată dacă tot. O lopată. Fac și sabie, fac tot setul. Da. Acum am tot setul de astea. Diamantele astea să le păstrez pentru un nou pickaxe. Așa. Să dacă mai am ceva iron, să îmi fac niște ciubote și o căscuță. Și după cum vedeți am făcut și armură, adică am armură. Așa. Să mai protejat. Iau și goldul. Mai fac ceva, mai nimic. Am mâncat și puțin tot. Da. Peștișori. O să le fac o suprafață mai mare, dar la subsol o să le fac tot. Și hai să ne apucăm de subsol, să zic. Să încep, de aici trebuie să încep. Fac așa. Fac. Nu o să fac foarte adânc, o să fac la 3 blocuri, cum așa, fac aici. Aici. Bun. Aș sparge și asta, dar sparg. Și aici să pun un slab. Un slab-uri. Așa. Nu aici. Aici. Bun. Și așa nici nu mă mai dau capul. Fac puțin în direcția asta. Și aici o să fac un perimetru foarte mare. Fac și asta aici. Mergem să luăm niște torțe. Iau puțin cărbune de aici. Iau 6 de la fiecare. Așa. Așa. Gata. Așa. Aici pun înapoi astea. Nu știu ce am făcut eu, mai bine nu făceam, dar las așa. Am și stick-uri. Fac tot. Bun. Mergem înapoi aici să punem și torțe. Aici una. Și acum să pun peste aici. O să fie destul de mare camera. Cam până aici să zicem.
Atunci să spargem tot cobblestone-ul. Așa. Spargem tot cobblestone-ul. Aici o să las un spațiu mic între scări și locul ăsta. Mai pun o ăsta aici. Sparg încolo. Aici o să pun și enchantment table-ul și portalul spre nether. O să fac tot aici jos. Iau și coal-ul, facem înlocuiesc cu dirt de aici. Așa. Sau nu înlocuiesc, o să fac continuare cu ăsta aici. Oricum trebuie să sparg în jos, să pun, cum se numește, podeaua. Deci nu e problemă. Așa. Cât am să fac, să văd. Ajunge atâta, o să fac mai mare înălțime. Așa. Tai mijlocul. Așa. Aici fac și aici așa, la fel. Gata. Aici. Faci și ăsta. Faci și ăsta. Și gata. O să mai sap 4 blocuri, cred, încolo. Pac, pac, pac. Facem atâta. O să mai sap 2 blocuri în jos, unde este prea sus. Da. Faci asta. Gata. Pun o torță pe aici. Da, trebuie să faci asta. Uitasem. O să cadă torța, dar am pus alta aici. Capul de ea, cred că o să las așa piatră și voi face la fel ca sus. Adică o să fac o combinație. Bun. Acum mai sap un nivel. După aceea încă unul pentru podea. Bun, aici las așa. Prima oară iau toate marginile. Hai să sparg și pickaxe-ul de iron. Și facem mai folosesc de diamant. În curând să sparge și ăsta de iron. Pun o torsă aici și sparg asta aici. Acum una acolo. Continui. Nu am spațiu în inventar. O să mai las din blocuri. Aici las toată piatra. Aici las și lemnul. Cred că o să trebuie să păstrez totuși și mă duc înapoi. Fac.
Și acum spargem tot asta. Bun, s-au spart piețe de iron. Continuăm cu ăsta de diamond. Așa. Mai foarte puțin. Uite, asta așa o să las. O să fie practic ca o masă. E practic mijlocul, am zic eu. Da, deci așa o să las o masă practic. Mă sparg mâna asta. Da, parcă bine așa. Și acum ca putea o să fac ce să fac? Cred că ca putea o să pun lemn și ca zid o să fac ca parterul. Adică ca partea de sus. Ca pădeaua de sus. În curând și-au sparge și ăsta de diamond blocate. Și aici vreau să fac tot așa o combinație de spruce cu oak și cu birch. Dacă nu știți ce înseamnă, sunt tipuri de lemn. Să fac tot așa o combinație de 3 lemne. 3 feluri de lemn. Da, da. Da, da. Da. Facem și ăsta. Și acum o să iau lemnul. Să-mi... mă speria rău de tot. Nu mai știam unde este ieșirea. Să pun asta deocamdată. Voi lua și scările. Scările astea, lemnul ăsta și ăsta. De birci deocamdată nu am, dar o să fac. Trebuie să mă și culc. Dacă tot. Așa. Și mergem înapoi jos. Bun. O să prelucrez tot lemnul care l-am. Și de ăsta și de ăsta. Și hai să începem. Pentru început ar trebui să fac scările, să pun scările. Am uitat. Asta nu ar trebui să fie aici, o să sparg imediat. Hai serios. O să scot astea totuși. Le pun mai încolo dacă e. Așa și pun aici. Sau așa. Și așa merge. Bun. Sparg scara asta și asta. Sub o să pun niște piatră. Nu are foarte mare importanță. Hai să spun așa. Și m-am gândit la o chestie de genul ăsta. Mă imagine să pun ăsta de oak. Am pus ăsta greșit. Am spart și până loc. Bun. Acum pun de spruce. Așa. Cred că ați înțeles ideea și o să fac așa din ce în ce mai mic. Dar trebuie să iau lemn de birci. Nu, gata, așa. Nu mai trebuie nici aici. Gata. O să iau lemn de birci. Da? Nu știu ce stă. Gata.
Să mai las niște cobblestone sus în chest. Bun. Ok. Mergem să luăm de birci. Au crescut din nou copacii de sus, dar deocamdată nu se tai. Se lasă așa. Și după cum am zis, nu uitați să dați like și subscribe. Și să apăsați pe clopoțel pentru a vă anunța YouTube-ul când postez un nou videoclip. Cred că ajunge deocamdată, nu o să iau mai mult, n-are rost. Fac. Cred că la un moment dat trebuie să schimb partea de sus, uitați pe aici. Am niște tor. Nu sunt foarte mult hangar, tortul. Și da. Aici trebuie să schimb dartul ăsta, o să pun altceva. După seara? Da, nu. Bun, punem sprusa, de ăsta birci, pardon. Asta. Și la ultima o să fac o combinație de toate. Adică uite așa. Pun de ăsta, place de birci. Adică fac, tot așa. Nu. Deci trebuie să pun ăsta, ăsta și ăsta. Așa arată podeaua, deci că arată destul de bine. Da. Acum ne apucăm de ăsta, cum se zice, pereți. Mergem să luăm niște cobblestone. Iau 2 stack-uri și o să fac și o combinație de lipsle cu cobblestone și stone, normal. O să spun așa. Fac. Bun. Pun aici. Și acum pun random, sparg blocuri random. Și acolo voi pune lăsam să niște piatră, o să schimbăm piatră diferită. Încă o să vedeți dacă n-ați înțeles. Fac, aici, așa, fac aici. Aici îmi fac tot, dar pun lângă. Fac. Îl punem și adică sparg și aici. Fac. Și acum iau tot cobblestone-ul care a rămas. Așa. Fac. Bun, și acum pun random de ăsta. Așa, fac. Deci acum pun cobblestone. Aici mai pot să pun ceva. După, dacă nu văd că nu e incomplet, adică este prea mult stone, o să mai sparg niște blocuri. Bun, hai să vedem. Arată bine, nu cred că mai e nevoie de blocuri în plus. Masa asta așa va rămâne. Bun. 2 secunde. Ok. Vreau să mai fac din cobblestone niște chestii, cred că așa special. Se numesc wall. Cobblestone wall. Asta este. Și fac atâtea, ajung 6.
O să pun practic așa. Fac, fac, fac. Da. Așa este. Închipiți frumos și asta este tot. Bun. Acum așa aici la mișto. Și cam asta e tot. Mulțumesc pentru atenția acordată. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Eu am fost Fațiduos. Ne vedem în episodul următor. Ciao!